Vă rog frumos locurile. În această dupămasă vom continua să medităm la călătoria credinței. Dacă vă aduceți aminte, de ceva timp încoace vorbim despre călătoria poporului evreu din robia egipteană spre țara promisă, spre țara făgăduinței și suntem la muntele Sinai. De aceea vă invit să deschidem cartea Exod, capitolul 20, să dăm citire versetului 3, a doua jumătate, până la versetul 6. Exod 20, 3, a doua jumătate și până la versetul 6. Să nu ai alți Dumnezei afară de mine, să nu-ți faci chip cioplit, nici vreo înfățișare a lucrurilor care sunt sus în ceruri sau jos pe pământ, sau în apele mai jos decât pământul. Să nu te închini înaintea lor și să nu le slujești, căci eu, Domnul Dumnezeul tău, sunt un Dumnezeu gelos, care pedepsesc nelegiuirea părinților în copii până la al treilea și al patrulea neam, a celor ce mă urăsc. Și mă îndur până la al miilea neam de cei ce mă iubesc și păzesc poruncile mele. Amin. Poporul, după 430 de ani de robie, este eliberat de Dumnezeu. Este scos din starea aceasta a robiei și este chemat să călătorească împreună cu Dumnezeu spre țara făgăduinței, spre țara promisă. Și în cadrul acestei călătorii pe care poporul are împreună cu Dumnezeu, Dumnezeu începe lucrarea. Lucrarea lui Dumnezeu presupune implicația directă a lui Dumnezeu prin minuni, prin semne, prin a distruge anumite lucruri și a zidi alte lucruri. Iar una din problemele de bază, fundamentale, cu care se confruntă poporul, este înțelegerea corectă a ceea ce este Dumnezeu, conceptualizarea a ceea ce prezintă Dumnezeu în sine însuși. De fapt, în timp de 430 de ani, poporul a primit diferite idei, a trecut și a acceptat diferite idei legate de zei, Dumnezei, zeități și diferite persoane supranaturale, într-așa fel încât în această călătorie devine foarte dificil pentru popor să înțeleagă cine este Dumnezeul lor, cine este acest Dumnezeu care i-a scos din robie și conduce spre țara făgăduinței. Din cauza aceasta, de fiecare dată, cu orice ocazie, poporul îndărătnic parcă ar face un pas înapoi și s-ar întoarce la diferite închinări păgâne, parcă s-ar întoarce la ceea ce au avut în Egipt și parcă ar avea un dor nu după ceea ce le promite Dumnezeu, dar după ceea ce au avut acolo în Egipt. De fapt, în Egipt, toată religia egipteană este concentrată pe măreție, temple foarte mari, piramizi foarte mari, morminte foarte mari și bogate, într-așa fel încât egiptenii au ajuns să afirme că zeii lor sunt cei mai mari și cei mai puternici zei. Iar pentru a ilustra zeii, construiau monumente cu chipul zeilor într-așa fel încât să fie giganți, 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 iar oamenii pe lângă aceste monumente erau ca și piticii. În felul acesta, timp de 430 de ani, poporul vede închinarea egiptenilor, poporul undeva participă la diferite ritualuri egiptene și când Dumnezeu dorește să-i aducă la adevăr, ei nu doar că au fost molipsiți de duhul închinării egiptene, ci au păstrat diferite ritualuri, diferite concepte în inima lor și în interiorul lor. De fapt,
Este foarte important să memorizăm că atunci când Dumnezeu se descoperă, când Dumnezeu vrea să inițieze o relație cu noi, oamenii, când Dumnezeu vrea ca această relație să fie de lungă durată și să fie o relație ziditoare, Dumnezeu dorește să dăm la o parte și să lăsăm în spate tot ceea ce a fost din trecut. Dumnezeu nu ar prefera ca în această relație să luăm cu noi urmele trecutului. Dumnezeu dorește o relație nouă, o relație deosebită, o relație frumoasă, o relație în care El să fie fundamentul, El să fie la temelia vieții noastre și Dumnezeu nu dorește să fie înlocuit cu amintirile trecute sau cu practicile din trecut. În felul acesta, poporul pornind din Egipt spre Canaan, de cele mai multe ori, în fond s-au întors la ceea ce era trecutul lor, la ceea ce au învățat în Egipt și foarte ușor îl schimbau pe Dumnezeu adevărat, pe anumite obiecte oculte sau pe anumite practici false. La Sinai, Dumnezeu începe lucrarea cea mai importantă care trebuia să se petreacă în inima și mintea poporului iudaic. În felul acesta, Dumnezeu a dorit să șteargă tot ceea ce aducea Egipt, tot ceea ce avea izdi Egipt, pentru a construi un popor nou, pentru a pune la temelii o relație nouă și în felul acesta poporul să creadă că Dumnezeul adevărat este Dumnezeul lor. Ba mai mult, acest Dumnezeu adevărat nu poate fi asemănat și nu poate fi cumva comparat cu tot ceea ce au avut ei în experiența lor din trecut. Acolo la Sinai trebuia să se nască o nouă relație a unui nou popor, a unui popor care trebuia să se numească poporul lui Dumnezeu, a unei relații ce presupunea în centrul un Dumnezeu adevărat. Osea, capitolul 13, versetul 4, sublinează o idee ce ține de Egipt și ține de popor. Osea spune: dar eu sunt Domnul Dumnezeul tău din țara Egiptului încoace. Tu cunoști că nu este alt Dumnezeu afară de mine și nu este alt mântuitor afară de mine. E foarte interesant că Dumnezeu nu se numește Dumnezeul poporului de acolo, din perioada de robie. Dumnezeu cumva se numește pe sine Dumnezeul poporului de la momentul în care au fost scoși din Egipt și de la momentul în care au pornit în această călătorie frumoasă. Făcând o analiză a ceea ce era în Egipt, Dumnezeu nu se identifică cu poporul, Dumnezeu nu zice eu am fost acolo, pentru că de cele mai multe ori poporul era departe de Dumnezeu, poporul practica închinări la diferiți alți Dumnezei și când Dumnezeu se descoperă, Dumnezeu zice: din țara Egiptului încoace, din momentul în care te-am scos din această robie și tu ai cunoscut că nu este un alt Dumnezeu afară de mine. Dumnezeu se descoperă poporului. Poporul primește cunoștința aceasta în cauză că există doar un singur Dumnezeu, Dumnezeu adevărat. Și totodată, acolo la Sinai, cunoaștem că oamenii s-au apropiat cu o inimă împărțită. Și în momentul în care au văzut că Dumnezeu timp de 40 de zile nu mai vorbește prin Moise și au construit un alt Dumnezeu, l-au numit Dumnezeul care i-a scos din robia egipteană și s-au închinat acelui vițel acolo la muntele Sinai. Practica idolatriei, închinările la alte obiecte sau la alți zei sau la alte persoane devine o practică normală în mijlocul poporului de-a lungul istoriei sale. Necătând la faptul că Dumnezeu promite pedepse foarte aspre, necătând la faptul că Dumnezeu a pedepsit poporul foarte aspru, poporul evreu cu
îndărătnicie și cu încăpățânare s-a întors și se întorcea de fiecare dată la închinări păgâne. Încălcând ceea ce am citit în porunca a doua. În porunca a doua pe care Dumnezeu o dă la muntele Sinai, Dumnezeu sublinează să nu ai alți Dumnezei, să nu-ți faci chipuri cioplite, să nu te închini la vreo înfățișare. Dumnezeu sublinează cât de important este ca în inima noastră și în mintea noastră să păstrăm ideea unui Dumnezeu absolut, unui Dumnezeu incomparabil, unui Dumnezeu ce nu are asemănare. În felul acesta, când citim porunca a doua, vom descoperi 4 interdicții care apar în acest text. Dumnezeu cere cu fermitate să nu-ți faci chip cioplit, adică excluderea de diferitor obiecte, sculpturi, care au drept scop să-L substituie pe Dumnezeu. În Egipt, în Canaan, în Babilon, în Asiria, cele mai mari temple care erau construite de mâini omenești, în centrul acelor temple erau statui foarte, foarte mari. Și popoarele din jurul evreilor afirmau că, de fapt, acesta este Dumnezeu, această sculptură ascultă rugăciunile, această sculptură revarsă binecuvântări sau pedepse și în felul acesta oamenii au început să afirme că statuile date sunt dătătoare de binecuvântare și dătătoare de anumit har. De aceea Dumnezeu zice să nu-ți faci chip cioplit, adică să nu substitui ceea ce reprezintă Dumnezeu în gloria cerească cu vreo fabricație umană, numită sculptură sau oricare altă cioplitură făcută de mâinile omenești. A doua interdicție, să nu te închini la vreo înfățișare, adică nimic din ceea ce poate reprezenta vreun chip, picturi sau altceva ce poate fi făcut, modelat din lut, pământ, etc. În felul acesta Dumnezeu spune să nu te închini nici în fața unei imagini, fie că este de pe pământ, fie că este de sub pământ, fie că este mai prejos de ape, să nu accepti închinarea în fața acestor imagini. Nici o imagine nu are menirea și chemarea să substituie ideea unui Dumnezeu viu și adevărat. Picturile sunt binevenite, arta este binevenită, dar în momentul în care pictura, arta, sculptura îl înlocuiește pe Dumnezeu și oamenii încep să declare că aceste sculpturi sau aceste portrete sunt dătătoare de har, sunt dătătoare de binecuvântare sau pedeapsă, în momentul acesta Dumnezeu zice, începe idolatria. Începe substituirea unei închinări adevărate pe o închinare falsă. A treia interdicție, cuvântul lui Dumnezeu spune să nu te închini, adică să nu le declari obiecte de venerare, să nu le declari ca ceva ce oferă har sau oferă binecuvântare și în felul acesta să nu practici diferite ritualuri, diferite jertfe sau ofrande acestor sculpturi sau picturi. În felul acesta să nu te închini, este a treia interdicție. Și a patra interdicție, să nu le slujești. De cele mai multe ori, sărbătorile, închinările la temple erau practicate fie cu mese din belșug, fie cu origii sexuale. Și atunci când Dumnezeu spune să nu le slujești, adică să nu participi la tot ceea ce practică, la tot ceea ce are popoarele păgâne în interiorul său. Și aceste interdicții, într-un fel, Dumnezeu vine și le explică. Dumnezeu la fiecare interdicție în parte dă anumite explicații și dacă veți privi a doua jumătate a versetului 5 și versetul 6, Dumnezeu explică din ce cauză nu trebuie să se practice aceste lucruri. În primul rând Dumnezeu spune, eu sunt Domnul Dumnezeul tău. Deci nu practica închinarea la idol din cauza că există un Dumnezeu sfânt și adevărat.
Al doilea motiv, Dumnezeu spune, nu practica închinarea în fața acestor obiecte din cauza că eu sunt un Dumnezeu gelos. A treia explicație pe care o dă Dumnezeu zice, eu pedepsesc nelegiuirea. Eu pedepsesc pe toți cei ce se închină în fața acestor obiecte până în al treilea și al patrulea neam. Și a patra explicație pe care o dă Dumnezeu zice, mă îndur până în al miilea neam față de cei ce mă iubesc și păzesc poruncile mele. Într-o altă ocazie vom explica fiecare promisiune pe care o face Dumnezeu aici. Trecând mai departe, vreau să subliniem ideea. Dumnezeu în cadrul acestei porunci subliniază încă o dată și încă o dată adevărul ultim. Există doar un singur Dumnezeu. În cadrul acestui univers există doar un Dumnezeu viu și adevărat. În felul acesta Dumnezeu nu poate fi înlocuit cu nimeni și nimic. În felul acesta Dumnezeu nu poate fi comparat cu nimeni și nimic. În felul acesta Dumnezeu cheamă poporul la ascultare și la închinare adevărată. Deci porunca a doua nu e atât de mult interdicția prin care se afirmă să nu te închini în fața altor Dumnezei, cât persistă ideea să te închini unui Dumnezeu viu și adevărat. În felul acesta, Dumnezeu a dorit să puie în mintea poporului și să reafirme ceea ce ține de prima poruncă, când spune, eu sunt Domnul. În felul acesta, a doua poruncă vine să sublinieze ideea fundamentală. Există un singur Dumnezeu care nu acceptă comparații, asemănări sau oricare alte feluri de închinări. În literatura iudaică, în literatura rabinică, închinarea la idoli este definită foarte interesant. Ei susțin că, de fapt, nu este doar practicarea unui ritual păgân, ci orice abatere de la cuvântul lui Dumnezeu este idolatrie. Cei mai mulți rabini sublinează că ori de câte ori omul nu împlinește porunca lui Dumnezeu, de fapt el pune la îndoială ceea ce a zis Dumnezeu sau el nu vrea să asculte ceea ce a zis Dumnezeu și la momentul în care pune la îndoială sau nu ascultă ceea ce spune Dumnezeu, el de fapt decide să plece de sub autoritatea lui Dumnezeu. Din cadrul acestei perspectivi, orice păcat comis într-un mod conștient de om este practicarea idolatriei prin faptul că este pus la îndoială Dumnezeu sau existența lui Dumnezeu. Reinhard Niebuhr scria despre idolatria Vechiului Testament, subliniind că, de fapt, omul, când permite în mintea lui și în inima lui existența anumitor imagini sau imaginații, când imaginațiile și imaginile iau locul lui Dumnezeu, atunci, rând pe rând, se naște păcatul. Iar păcatul consta în a pune așa o mare preț pe ceva, încât acest ceva îl înlocuiește efectiv pe Dumnezeu. Orice lucru care apare în viața omului și lucrul acesta îl înlocuiește cuvântul lui Dumnezeu sau înlocuiește ceea ce a zis Dumnezeu, în sens este idolatrie și ține de ceea ce înseamnă închinarea la idoli. În cadrul Noului Testament, prin închinare la idoli mai este subliniată de asemenea lăcomia, ca și parte din închinare la idoli sau păgânism și de asemenea imoralitatea sexuală. În felul dat, când admitem în inima noastră o posibilitate de a păcătui, prin alte cuvinte am pune la îndoială autoritatea lui Dumnezeu și atunci
acceptăm că aceste lucruri, aceste obiecte, aceste practici să devii mai importante decât ceea ce este Dumnezeu. Omul întotdeauna a avut o tendință spre vizualizare a ceea ce este închinarea. Oamenii au avut tendința să pipie ceea ce este parte din închinare. Și în vechime, și în perioada contemporană, când oamenii au zis închinare, oamenii au afirmat că dorim să vedem ceea ce este închinare, dorim să ne imaginăm ceea ce este închinare. În felul acesta avem nevoie să simțim, avem nevoie să retrăim, avem nevoie de anumite reguli care să ne conducă și emoțiile noastre să fie parte din ceea ce este închinarea, fie prin vizualizare, fie prin retrăire. O altă tendință a omenirii a fost tendința spre sincretismul religios, a amesteca diferite practici la un loc, unele practici bune sau mai puțin bune să se amestece cu practicile incorrecte și în felul acesta oamenii se declare că au descoperit o formă nouă de închinare, au descoperit o experiență nouă, mult mai spirituală și în felul acesta să se exercite diferite închinări, departe de ceea ce este închinarea adevărată în duh și adevăr. Dumnezeu, contrar căutărilor umane, s-a descoperit de fiecare dată diferit. Dacă omul căuta imagini, dacă omul căuta retrăiri emoționale, noi experiențe spirituale, Dumnezeu de-a lungul miilor de ani se descoperă la fel. Se descoperă pe sine prin cuvânt. Dumnezeu se descoperă pe sine prin adresare poporului. Dumnezeu diferit de toți ceilalți zei, existenți sau neexistenți, decide să se arate diferit poporului, să învețe diferit, să lucreze diferit și să-i călăuzească diferit de toate ritualurile și toate religiile ce existau atunci. Și astăzi, dacă în anumite momente ai tendința să te îndrepți în căutările spirituale sau căutările religioase spre anumite imagini, spre anumite retrăiri emoționale, spre noi experiențe spirituale, memorizează. Dumnezeu continuă să se descopere prin cuvânt. Dumnezeu continuă să vorbească prin cuvântul Său. Și tot ceea ce nu se încadrează în cuvântul lui Dumnezeu, tot ceea ce nu este cuprins de cuvântul lui Dumnezeu, este idolatrie. Tot ceea ce are menirea și tendința să-l înlocuiască cuvântul lui Dumnezeu, de fapt este aceeași învățătură de-a lungul a mii de ani, venită din partea Satanei, care pune la îndoială ceea ce a zis Dumnezeu. Distorsionările păgânismului și idolatriei. De fapt, de foarte multe ori, oamenii când au stat în fața anumitor alegeri, inițial au zis că aceste alegeri sunt bune. Vom avea posibilitatea să vizualizăm închinarea. Vom avea posibilitatea să vizualizăm și să concepem ceea ce este măreția lui Dumnezeu. Ca rând pe rând, imaginea, sculptura sau alte obiecte să-L înlocuiască pe Dumnezeu. Din cauza aceasta trebuie să fim foarte atenți atunci când suntem în fața unor alegeri. În felul acesta, oricare nu ar fi mesajul oamenilor din jurul nostru care ne-ar invita la experiențe noi spirituale, să nu schimbăm centrul închinării, care este Dumnezeu. Ori de câte ori obiectul închinării este schimbat, înlocuit și suprapus cu altceva, de fiecare dată aceste lucruri ne duc la idolatrie. Altă distorsionare ține de inima și mintea noastră. Orice invitație care ar înlocui în inima noastră și în mintea noastră locul pe care trebuie să-l aibă Dumnezeu, de fapt este ceea ce înseamnă idolatrie. Substituirea lui Dumnezeu în inima noastră cu alți lideri, cu alte obiecte sau cu alte imagini este închinare la idoli.
O altă substituire și distorsionare este înlocuirea închinării adevărate în duh și adevăr. De cele mai multe ori, închinarea este motivată să fie în duh, să fie în adevăr și să ajunge la păcat, să ajunge la diferite plăceri trupești, în felul în care mulți lideri declară că aceste păcate nu-i mai afectează pe ei. Și o a patra distorsionare este distorsionarea cunoașterii. Întotdeauna adevărul și cunoașterea adevărată a Scripturii va fi substituită cu alte lucruri. Dumnezeu va fi substituit cu lideri sau obiecte supranaturale și în felul acesta oamenii de la adevăr vor ajunge la o răzvrătire sau la o ignoranță. În istorie, de fiecare dată, aceste lucruri au dus la idolatrie. Și dacă am merge din vechimii și până la perioada actuală, toate aceste experiențe s-au încheiat cu idolatrie și practicarea idolatriei. Din cauza aceasta Dumnezeu spune să nu ai alți Dumnezei. Eu sunt Domnul. Și chiar dacă ar veni îngeri, spune Apostolul Pavel, și chiar dacă îngerii aceștia în lumină vor vesti o altă Evanghelie pentru noi toți, această altă Evanghelie să fie anatema, să fie dată la o parte, să fie exclusă din viața noastră. Dumnezeu afirmă poporului și întărește în mintea poporului: eu sunt Domnul. Și dacă vreți o închinare autentică, este construită în jurul lui Dumnezeu. Din cauza aceasta am vrea, în câteva idei scurte, să împărtășim considerații importante pentru închinare. Prima considerație: Dumnezeu ne-a creat și ne-a mântuit ca să ne închinăm doar Lui, să-L glorificăm doar pe El. Am fost răscumpărați și suntem un neam ales, suntem o seminție aleasă, suntem preoți. Și e frumos cum ne numește Dumnezeu, pentru a aduce închinare Lui și pentru a chema poporul, pentru a prezenta poporului închinarea adevărată. Astfel că închinarea izvorăște în Dumnezeu și ne cheamă să fie construită în jurul lui Dumnezeu. Închinarea arată că, de fapt, între Dumnezeu și om există o relație și Dumnezeu vrea ca această relație să fie construită pe adevăr. Nu există alte obiecte, nu există alte persoane, nu există alte imagini în jurul căruia să fie construită închinarea. Și pentru ca să te testezi în această seară, închinarea presupune să ai plăcere din ceea ce vorbește Dumnezeu și să ai plăcere îndreptată spre a lăuda pe Dumnezeu. Dacă omul tânjește după închinare, dacă omul dorește să fie parte din închinare, înseamnă că lucrurile sunt corecte, înseamnă că suntem pe o cale corectă. Dacă la un moment dat închinarea înaintea lui Dumnezeu te plictisește, închinarea înaintea lui Dumnezeu îți produce anumite disconforturi, să știi că există o problemă între tine și Dumnezeu. Și e bine să te întorci la momentul închinării autentice. E bine să te întrebi, îmi place, nu îmi place, unde s-a produs această ruptură, pentru a corecta ceea ce este închinarea adevărată. Dacă nu îți place închinarea, dacă ești critic față de ceea ce înseamnă închinarea, dacă nu îți place să fii în prezența lui Dumnezeu cu viața ta, deja acolo e o problemă. Deja acolo probabil Dumnezeu a fost înlocuit cu diferite obiecte sau cu diferite concepte sau cu diferite alte învățături false. Întreabă-te,
în raport cu închinarea. Cine este în centrul închinării tale? Dumnezeu te-a chemat la El ca să-i aduci Lui laudă. Continui să faci lucrul acesta dintr-o inimă curată. A doua considerație. Dumnezeu trebuie să fie permanent în interiorul închinării. Dumnezeu nu poate fi exclus din ceea ce sunt formele închinării sau ritualurile de închinare. Tot ceea ce facem aici, în viața noastră de zi cu zi, tot ceea ce facem aici, în adunarea copiilor lui Dumnezeu, trebuie să ne ducă la descoperirea și înțelegerea lui Dumnezeu. În închinare nu este important forma, în închinare nu este important omul, ci în închinare este important felul în care îl descoperim și îl înțelegem pe Dumnezeu. În această dimineață, fratele Mihai sublinea o idee frumoasă. Avraam îl înțelegea pe Dumnezeu și îl înțelegea din cauza că comunica cu Dumnezeu, petrecea timp în prezența lui Dumnezeu. Avraam creștea în închinare, descoperind mai mult și mai mult din ceea ce este Dumnezeu. Apostolul Pavel spune, la început aveam nevoie de mâncare slabă, aveam nevoie de lapte duhovnicesc, iar în timp avem menirea să rugumăm bucate tari. Tocmai asta înseamnă o viață plină de închinare, în care zi de zi îl descoperi pe Dumnezeu, descoperi cuvântul lui Dumnezeu, descoperi voia lui Dumnezeu pentru tine și faci parte din ceea ce este voia lui Dumnezeu în viața ta de închinare. Tot ceea ce faci, tot ceea în ce ești implicat, trebuie să te conducă la înțelegerea sensului a ceea ce este Dumnezeu, a ceea ce spune Dumnezeu. Programele își au locul lor, predica își are sensul ei, cântările din Evanghelie își au sensul lor și obiectivul lor, dar nicio formă nu îl înlocuiește pe Dumnezeu și nici o formă nu poate să concureze cu Dumnezeu. Dacă la un moment dat, prin ceea ce faci, tinzi de a-L înlocui pe Dumnezeu sau devii molipsit de vedetism, de stelism, ai intrat în concurență cu Dumnezeu. Și atunci, în cântare, în predicare, în învățare, trebuie de fiecare dată să ne testăm. Nu cumva concurez cu Dumnezeu, nu cumva am ajuns să-L înlocuiesc pe Dumnezeu. Închinarea, de asemenea, trebuie să construiască ceea ce înseamnă relația cu Dumnezeu. O închinare adevărată, o închinare bună, ea va zidi relația omului cu Dumnezeu. Din cauza aceasta avem rugăciunea, citirea Scripturii, avem diferite lucruri care ne motivează să-L înțelegem pe Dumnezeu și să construim relația cu Dumnezeu. Închinarea cerută de Dumnezeu este această invitație frumoasă de a relaționa cu El, de a-L asculta pe El, de a crește în cunoașterea Lui. În felul acesta, orice închinare trebuie să fie construită pe relația cu Dumnezeu, în care crește credința mea, există pocăința și cercetarea, ajung la smerenie, la iubire față de Dumnezeu și față de frați și mult mai mult cresc în ascultare de ceea ce este vocea lui Dumnezeu. Și a patra considerațiune, închinarea plăcută lui Dumnezeu, o închinare bună, are la bază adevărul. Închinarea trebuie să fie inteligibilă și cu sens, pentru că adevărul este inteligibil și are sens. Orice formă extatică, orice formă de extaz spiritual, de decruplare a minții, în cadrul închinării adevărate este exclus. Emoțiile își au scopul lor,
dar de multe ori pot fi fatale atunci când emoțiile predomină în căutarea unei închinări adevărate. Închinarea trebuie să fie construită pe adevăr. În felul acesta, într-o închinare adevărată, nu există confuzii, nu există neclarități și nu sunt erori. Într-o închinare adevărată nu putem amesteca adevărul și lucrurile false, ci încercăm să construim din răsputere închinarea bazându-ne pe cuvântul lui Dumnezeu. Astfel că o închinare adevărată conține adevărul Scripturii și suntem modelați prin adevăr absolut. Închinarea trebuie să fie reglementată în adevăr și sub călăuzirea adevărului. Noi nu putem face decât acele acțiuni, acele porunci pe care le descoperim în cuvântul lui Dumnezeu. Toate celelalte practici care nu sunt preluate din cuvânt, ci sunt preluate din alte lucruri, din alte surse, nu vor face altceva decât să ne ducă la idolatrie. Scumpii mei, Dumnezeu ne cheamă și în această seară să nu avem alți Dumnezei afară de El. Să nu permitem niciunui lucru, fie imagine, fie obiect, fie persoană, să-L înlocuiască pe Dumnezeu în viața noastră. Să nu permitem niciunii învățături, niciunii afirmații, concepte supraspirituale să ia locul a ceea ce este adevărul venit din Dumnezeu. Și Dumnezeu să ne ajute să ne închinăm în duh și în adevăr. Amin.